Dar n-am căzut. Eu nu sunt încălzit și merg ușor prima dată. Da și eu. Mai ai și băutură în cap acum. Nici valea nu e așa. Fata asta. Dar nu-i grea. Drumul negru era. Nu, spui de Brașov. Da. E așa în față. Dar nu te grăbești nimeni. Mergi cum vrei. Mă descurc? Da, cum? Foarte frumos. În 2 luni? Păi da. Astea le scrie aici. Băieți unde? Sus. Georgica, ar trebui să fie sus de acum.